Am învățat foarte multe lucruri despre profunzimea de câmp, despre full frame-uri și APSC-uri. Mai mult, cum diferă ele în funcție de senzor. A început pe la 8 ani, în Smena, și de atunci pe parcurs am evoluat cu diferite aparate, pe film sau pe aia am început cu point and shoot. Și așa am evoluat la DSLR. Da, foarte mult. Am participat la mai multe cursuri, dar acesta a fost foarte bun, am învățat mult de la el și merită. Sunt foarte multe chestii tehnice de învățat și nu neapărat tehnice, cât și care țin de viața de zi cu zi în fotografie.